Bună dimineața la dumneavoastră și bine ați revenit la Un Doctor pentru dumneavoastră. Bună dimineața din Los Angeles și mulțumesc pentru invitația. Noi vă mulțumim tare mult pentru faptul că ați acceptat invitația noastră. Știu că urmează o zi destul de complicată. E ora 9 la dumneavoastră, dar ați fost destul de drăguț și o să dau așa un pic din casă, dacă îmi dați voie. Înainte de emisiune să știți că am văzut așa un pic din, hai să spunem, vederea pe care domnul doctor are spre Hollywood, da? Din apartamentul dumnealui. Spunem că aveți motorul în sufragerie, ne dați voie? Da, sigur. Vreți să-l vedeți? Vă rog, dacă puteți să ne mai arătați, să le arătăm și celor de acasă ce înseamnă cu adevărat pasiune. Am o motocicletă, este un Ducati Desmosedici care este parcat aici. Bineînțeles că eu sunt la etajul 11. Deci a venit cu, cum se numește, cu ascensorul, pe o singură roată. Nu mai merg cu el, e parcat aici. Este o motocicletă a mea de curse, care acum este parcat aici. Și pentru că tot am început în nota asta, până intrăm așa în lucrurile serioase, chiar v-aș întreba, ce ați făcut în perioada asta a pandemiei? Cum v-ați împăcat pasiunile astea? Pentru că știu că sunteți foarte pasionat de curse, de motoare, de mașini de mare viteză. Cum ați reușit să vă alinați dorul de sporturile astea extreme? În primul rând că am fost foarte ocupat. Deci pacienții, bineînțeles că vin primii la început, dar rămâne timp. Deci am schiat foarte mult, am o casă la munte, acum câteva ore de aici, de Los Angeles, se numește Mammoth. Joc tenis, cum făceam și în România, bineînțeles, și curse de mașini pe plan local, cum ar fi. Adică la câteva ore de aici sunt foarte multe autodromuri, track-uri, piste de concurs. Deci facem, cum spuneam în România pe vremuri, acum 40 de ani, multilateral dezvoltat. Deci, adică jucăm tenis și foarte multă chirurgie cardiacă aici pe plămâni. Domnule doctor, ați plecat în America acum 20 de ani, dar nu greșesc? Nu, acum 30 de ani, mulțumesc că m-ați făcut tânăr, dar am plecat exact acum 30 de ani, după Revoluția. 30 de ani în care ați construit o viață și o carieră excepțională, 30 de ani în care, nu exagerez când spun că sunteți unul dintre medicii de top din America și o viață de om și de film, aș spune, da? Dacă e să ne uităm la toate lucrurile astea pe care le faceți în afara meseriei, aveți o viață interesantă, frumoasă. Mulțumesc! Trebuie să îți faci aici o viață, cum să spune, am venit să facem viață trepidantă. Deci, chirurgia pe inimă și pe plămân nu este ușoară, este foarte, cum se numește în românește, cere sacrificiu și timp și dedicare. Dar, bineînțeles că, încă o dată, rămâne timp și pentru alte activități sportive, care aici e un pic mai ușor să le faci, că sunt toate în jurul tău. Înainte eu am fost la New York, am stat în Manhattan, am făcut școală la New York University și Mount Sinai. Era un pic mai complicat, era oraș mare, dar în Los Angeles e vremea foarte bună și cum să spun eu, poți să joci tenis în fiecare zi, poți să mergi la ocean în fiecare zi, poți să mergi la curse de mașini când ai timp. Dar nu plouă mult, deci. Da, e minunat ce ne povestiți și vă mulțumesc încă o dată pentru faptul că ne-ați arătat așa un pic de viu, mai ales că în România plouă de vreo săptămână și ducem lipsa soarelui. V-aș întreba care e atmosfera după COVID în acest moment în LA sau mai, nu știu, liniști lucrurile? Cum se simte? Totul e aproape normal. De fapt, am vorbit un pic înainte, lucrurile sunt normale. Mă rog, restaurantele s-au deschis, magazinele sunt deschise, lumea a început să meargă la concerte, pe aici, pe acolo, un început mai timid, dar teoretic poți să faci tot. Se poartă mască afară relativ, înăuntru mai mult sau mai puțin, dar totul e deschis. Adică poți să mergi la hotel, poți să mergi, faci absolut tot. A uitat lumea deja de COVID în state? Acum, ca să glumesc un pic, da, au uitat, dar unii nici măcar n-au știut, de fapt. Adică au fost foarte mulți aici care, mă rog, libertate mai prost înțeleasă, că poate să facă absolut
oricând, care n-au avut foarte multe probleme în sens de mască și social distancing, distanțare socială și așa mai departe. Marea majoritate lumea a fost liniștită, și-au văzut de treaba lor, au ascultat regulile și, cum se spune, în concluzie, Los Angeles este deschis acum. Și bineînțeles, cum am spus, lumea merge la ocean, merge la restaurante, totul este în regulă. Deci, cum am spus, au cam uitat acum. Dar se vorbește așa de un al patrulea val care ar putea să vină în toamnă. Credeți în amenințarea asta? Știți cum o să fie? O să fie un val relativ mic sau mare, depinde. Părerea mea personală este că o să avem aceeași situație cum avem cu gripa. Gripa, știți, trebuie să-ți faci vaccin, apare lumea în vârstă, o să fie un pic mai mult afectată, dar în fiecare toamnă, iarna vine gripa. Cred că o să fie la acest nivel un pic de COVID care o să crească din mai mult sau mai puțin, bineînțeles, nu știe nimeni 100%, dar cu cât mai multă lume își face vaccin, cu atâta o să fie mai ușor. Am rămas cu foarte multe întrebări așa și necunoscute legate de COVID-ul acesta, deși se pare că deja uităm de el și discutam și înainte de emisiune apropo de sechelele pe care lasă la nivel cardio. Există, nu știu, hai să spunem, concluzii, teste de-astea științifice făcute care să confirme faptul că putem rămâne cu sechele serioase după COVID? Sigur. Eu, cum v-am spus înainte de emisiune, sunt foarte mulți tineri, dar nu numai tineri, și lumea mai în vârstă, pacienții mei, care se prezintă cu probleme de respirare sau, mă rog, înainte de a opera pe inimă, trebuie să faci tot felul de teste și ne uităm la plămânii lor și sunt, cum zicem în America, whiteout, deci sunt albi în loc să fie negri pe filme. Ceea ce înseamnă că ei au deja fibroză pulmonară. Nu au toți. Unii au, alții n-au și ăștia care au le dăm steroizi și așa mai departe. Dar este o problemă serioasă în sens că unii au probleme și problemele devin un pic mai complicate cu cât trece timpul. Și atunci ce e de făcut? Care e recomandarea dumneavoastră? La momentul de acum nu se poate face nimic. Cea mai bună idee este să eviți de a lua boala. Când boala a devenit evidentă, e un pic mai complicat să vezi cine are probleme, cine nu are probleme și nu se mai poate face foarte mult în afară de teste. Deci se fac radiografii pulmonare, se fac, cum se numește, CAT scan, te uiți la plămânii lor, le faci probe PFT, Pulmonary Function Test, deci le verifici plămânii, steroizi, și reabilitare. Dar, încă o dată, sfatul meu este, dacă ai probleme pulmonare și ai avut COVID și chiar dacă n-ai avut COVID, trebuie să vezi doctorul de familie pentru a investiga situația. Bun, spuneați mai devreme că, hai să spunem că ritmul intervențiilor și operațiilor s-a dublat, s-a triplat în această perioadă, după ce în perioada COVID cumva oamenii au pus on hold așa multe din problemele lor de sănătate. V-a afectat perioada asta profesional vorbind sau a fost la fel de aglomerată ca de obicei pentru dumneavoastră? Foarte bună întrebarea. Inițial, deci acum un an de zile ne-a afectat în sensul că nu am mai făcut cazuri elective, deci cazurile care se puneau pe schedule, care se programau în mod normal, da? Deci făceam numai urgență. Deci aproape 6 luni de zile am făcut numai urgență. Eu operez în 6 spitale. Deci, vă dați seama, am fost foarte ocupat cu urgențele. Acum sunt mult mai ocupat pentru că de 3-4 luni, acele cazuri care au fost primite, deci cazurile care au fost puse pe program electric, cum se numește, adică fără să fie urgențe, trebuie făcut de acum. Deci operăm în fiecare zi, 3-4 cazuri în fiecare zi, 5-6 zile pe săptămână.
Discutăm astăzi despre ce înseamnă această chirurgie cardiotoracică minim-invazivă. Sunteți cumva la kilometru zero, da, în ceea ce privește, nu știu, inovație, noutate în acest domeniu și dorința noastră era de a le povesti și celor care ne urmăresc, nu doar din România, dar din întreaga lume, români din întreaga lume, care sunt tratamentele, nu știu, și inovațiile noi descoperite în zona aceasta și ce înseamnă, de fapt, pentru pacienți aceste descoperiri care se fac în zona aceasta? Încă o întrebare foarte bună. Ca să le explicăm telespectatorilor de la început, chirurgie cardiotoracică se referă la chirurgie cardiac, deci pe inimă și pe plămâni. Acum, eu când am început la New York University, m-am mutat din România, cum l-am spus un pic oltean încăpățânat, i-am crescut la Govora, părinții mei erau doctori acolo. Ei, americani, au un saying, ei zic o vorbă, every day the same way. Every day the same way. În fiecare zi, la fel. Care este foarte bine pentru a-i antrena pe ăștia care sunt mai, cum se numesc, mai average, care sunt mai la mijloc, nu sunt foarte buni chirurgi, pentru că au memorie. Deci, dacă totul repeți în fiecare zi, faci la fel, deci faci o operație în fiecare zi la fel de 30 de ori, de 50 de ori, o să înveți chestia asta. Părerea mea a fost că dacă o faci în fiecare zi la fel, every day the same way, no progress, nu e progres. Pentru că dacă trebuie să facem un pic de progres, să mergem înainte. Că dacă facem totul ca acum 50 de ani, n-am progresat. Și eu le-am spus, unde e progresul? Every day the same way, where is the progress? Și ce se întâmplă? Ce progres avem? Incizii foarte mici. Deci, chirurgie pe inimă, le deschidem sternul și o incizie cam atâta. Deci, cam asta este distanța, da? Deci, dacă puteți să facem aceeași operație printr-o incizie atâta, pacienții să fie mult mai bine, fericiți, nu-i doare. Este foarte frumos din punct de vedere al cosmetic, da? Și mai ales femeile, pentru că ele au o incizie la piept, de sus până jos, când poartă decolteu nu se vede bine. Dacă poți să faci aceeași operație printr-o incizie sub sânul drept, nu se vede că au avut operație. Deci asta e minimal invasive, minim invaziv. Deci mai puțină invazie în term, deci cum ar fi în legătură cu incizia. Una. A doua, la fel și pentru chirurgia pulmonară. Acum folosim videocamera. Eu n-am un creion aici, dar deci sunt videocamera care intră în piept și totul se face, deci te uiți pe ecran. Și sunt inciziile foarte, foarte mici, aproape 1 sau 2 cm, și în aceeași incizie eu pun, se numește un chest tube, un tub care iese din plămân, din chest, și nu se vede incizie deloc, care pacienții se întorc la lucru și la familie mult, mult mai repede. Partea a treia, folosim un sistem robotic, operăm, deci chirurgul este în sala de operație, nu atinge pacientul, ci sunt arme robotice care intră în pacient și incizia este foarte, foarte mică. De ce? Eu le spun când dau discuție și când dau, cum se numește, un discurs la rezidenți, de ce trebuie să facem inciziile foarte mari? Pentru că eu am mâini mari, da? Deci eu trebuie să-mi pun mâinile mele în pieptul pacientului. Dacă putem să găsim un fel de wrist, deci mână foarte mică, metalică, de robot, atunci inciziile pot să fie foarte mici. Și eu folosesc afară, deci am un fel de mecanism aici, și în pacient este un mecanism robotic cu o mână foarte mică de metal care imită mișcările mele. Deci este robotic surgery. Și încă o chestie este în termen de minimal invaziv. Nu este foarte fiziologic când faci chirurgie cardiacă și vorbim de bypass-uri, deci când punem vene și artere pe inimă pentru leziuni, pentru stenoze, să pui pacienții pe pompă cardiacă. Da, îi punem, că asta e situația. Dar încercăm și reușim în multe cazuri să facem operația fără pompă cardiacă. Se numește off pump, deci fără pompă. Și asta, încă o dată, este, cum se numește, face parte din minimal invasive, pentru că toate complicațiile legate de pompa cardiacă nu mai sunt prezente. Deci astea sunt o sinopsis, cum ar fi foarte repede, cam ce înseamnă minimal invazivul.
Și v-aș întreba în contextul ăsta cât de important e, hai să spunem, mâna și ochiul celui care conduce acești roboți. Este foarte important pentru că roboții n-au minte. Deci noi folosim robotul nu are inteligența lui. Robotul este o platformă. Ei au arm, cum se numește în engleză, deci brațe metalice și tot felul de software, dar totul trebuie ghidat de mâna umană și de doctor. Ce vă învățați rezidenții? Care e cel mai important lucru pe care îl învață rezidenții de la dumneavoastră, când ies din mâinile dumneavoastră? Multe chestii. Noi învățăm și încă o dată, eu vreau să dau credit școlii de medicină din România, pentru că trainingul și mâna bună și chirurgi sunt foarte mulți în România și foarte talentați. Ceea ce înseamnă în America există mai multe chestii tehnice și tehnologie un pic mai avansată. Eu ce învăț pe rezidenți sunt chestii generale, cum ar fi jurământul Hipocrate sau primum non nocere. First, no harm. Deci, în primul rând, trebuie să te gândești să nu lezezi, să nu faci problemă. Deci, first, do not harm. Să nu faci rău la pacienți. În sensul că nu trebuie să planifici o operație foarte bună ca să ții pacientul cât se poate de safe, de sigur, da? Deci nu trebuie să încerci un plan foarte complicat, o operație foarte fantastică, care a reușit și pacientul a murit. Deci asta este inacceptabil. Deci, în primul rând, trebuie să te gândești cum putem să ținem acest pacient foarte, foarte sigur în viață și safe. Primul unu. Numărul doi, este foarte important cum coși. Pentru că dacă nu coși bine, deci atenție mare la cos, probleme se întâmplă de la sângerare, durează operația mai mult, țesuturile se rup. Deci o chestie, în momentul în care americanii zic things go south, când lucrurile încep să meargă prost, unul după altul, sunt un domino. Antilibombă, cum ar fi. Deci trebuie să te gândești să faci o operație planifici foarte bună, coși foarte mult. A treia chestie este protecție cardiacă. Deci noi când operăm pe inimă, noi protejăm inima cu potasium și alte substanțe și asta e foarte important. Și protejarea inimii în timpul operației. Și încă o dată le spun planul operației. Deci trebuie să știi, cum zic americanii, you know what you can get away with. Adică trebuie să știi fiecare pacient ca o mașină de curse. Cât poate să accelereze și cât poate să-ți permită și să reziste. Așa și un pacient. La 80 de ani, operația este diferită un pic de cât operezi la 40 de ani pacientul. Deci toate astea nu se poate face aceeași operație. Este un pic diferită. Ce înseamnă pentru dumneavoastră personal pregătirea asta pentru operație? Ce presupune? Aveți, nu știu, un ritual anume pe care îl practicați de fiecare dată când aveți o operație grea? Da, acum când să glumesc, ritualul mă trezesc, mă sui mașină și mă duc la spital. Dar, mă rog, eu fac chestia asta 30 de ani, acum e un pic mai ușor. Dar nicio operație nu este identică. Fiecare operație trebuie tratată diferit, fiecare pacient trebuie tratat diferit și niciun pacient sau nicio operație nu este garantat succesul. Deci aveți foarte mare dreptate. Bineînțeles, trebuie să te uiți la filme cardiace, filme pulmonare, trebuie să ai o echipă operativă foarte bună de la anesteziologist, de la rezidenți, de la această persoană, tehnician care conduce mașina de pompa cardiacă. Și încă o dată, trebuie totul, nimic nu trebuie, cum se spune în românește, să nu mergi pe drum, să nu faci scurtături, da? Adică totul trebuie făcut bine, nu poți să, hai că merge așa sau facem o luăm pe scurtături. Asta nu este acceptabil. Da, să știți că am citit un interviu de-al dumneavoastră astăzi, documentându-mă pentru emisiune și mi s-a părut că aveți un raport extrem de special cu pacienții dumneavoastră, că țineți foarte mult la comunicarea cu pacienții care vă sunt în grijă. Da, eu pe vremuri am lucrat numai pentru universitate, acum am practicul meu și este foarte deosebit pentru că
doctorii care lucrează într-o instituție, mai ales aici și în principiu, nu vor să fie, cum se numește, ajuns la modul că e foarte greu să vorbești cu ei. Inaccesibil. Foarte bine, da. Foarte inaccesibil. Eu am adoptat o altă teorie, să fiu foarte accesibil, pentru că eu l-am spus și la rezidenți, eu pot să fixez și pot să repar absolut toate problemele care le fac ei, atâta timp cât eu știu de chestia asta. Deci, părerea mea, mentalitatea este cu cât știu mai repede de o problemă, de la o incizie, de la probleme, de la complicații, cu atâta pot să fac și să repar și să, bineînțeles, rezolv problema. Numărul 1. Numărul 2. Operațiile sunt foarte, foarte complicate. Eu fac operații extraordinar de complicate, care de obicei sunt, cum se numește în românește, sunt rejectate, deci le-au refuzate de alte universități. Da? Deci eu am avut pacienți care au avut aortă abdominală de 10-12 cm și a trebuit și eu fie să pun un stent sau să tai și să cos și să pun un tub. Da? The way we say open repair versus percutaneous. Și sunt foarte, încă o dată, operațiile sunt complicate și riscul de complicații este foarte mare. Și trebuie discutat clar cu pacientul la început, pentru că ei sunt, cum se numește, ei sunt decizia ultimă. Deci, end of the story, deci la sfârșit ei sunt cei care trebuie să semneze. Deci trebuie să fie foarte importanți în legătură cu potențialul pentru complicații și cum merge operația. Deci totul trebuie să fie foarte clar și transparent. Și transparent cu pacienții. Și să știți că avem și un telefon din Franța. Doamna Sanda Șoleica vrea să vă adreseze o întrebare. Bună seara, doamnă! Ne auziți? Bună seara, vă felicit pentru emisiunea dumneavoastră, vă urmărez în fiecare zi, este formidabil ceea ce faceți. Mulțumim tare mult, să știți că domnul profesor vă ascultă întrebarea, vă rog mult. Domnul profesor, hello. Bonjour, am făcut sport la anul de când aveam 10 ani. Sunt profesoară de educație fizică până la 65 de ani. Am 72 de ani, m-am îngrășat ca o balenă, pardon că vă spun, și am făcut anumite analize și n-au conclus ceva pentru în ceea ce se pune cardiologie, dar am o aritmie, am 200 ritmul cardiac, l-am la 60 și toate. Am o mică chestie, întrebare. Ce ar trebui să fac? Știu că este o mare problemă, că am puțin colesterol și în plus, cu pandemia și toate, m-am pus de fumat și fumez de nu se poate. Ce îmi dați un sfat? Știu că trebuie să mă opresc neapărat de fumat, dar aș vrea să îmi spuneți și mie ce trebuie să fac ca să reglez toate problemele astea. Mulțumim mult, doamna Sanda, sănătate și rog pe domnul profesor să vă răspundă. Mulțumesc tare mult pentru telefon. Vă rog. Deci, mulțumesc pentru întrebare. În interesul timpului sunt câteva chestii de făcut foarte rapide. Nu foarte rapide, dar trebuie să faceți, cum se numește, să vedeți doctorul de familie. Numărul 1, lăsați-vă de fumat. Numărul 2, bineînțeles, cu mișcare, cu dietă, e bine să pierdeți câteva kilograme, pentru că asta dăunează la genunchi și, în general, la situației fizice. Da, este ce e mai complicat pentru dumneavoastră, se pare că este aritmia cardiacă, care poate să fie, cum se numește, fibrilație atrială. Poate să fie. În primul rând trebuie să vedeți doctorul, vă trebuie o electrocardiogramă, numărul 1. Numărul 2, vă trebuie un ecocardiogramă, care este un ultrasound, să vadă cum merg valvele și inima în general și ce bine se contractă. Numărul 3, trebuie să vă faceți analize, pentru că se poate, dacă potasiumul și magneziumul, toate electroliții sunt joși, valorile nu sunt normale, poate să vă creeze această aritmie.
Deci, în concluzie, trebuie să vedeți doctorul, vă trebuie o baterie de teste totală de la A la Z și după aia trebuie tratată problema. Vă mulțumesc pentru răspuns în comisie către spectatoarea noastră. Va asculta sfaturile, sperăm să le și pună în practică. Domnule profesor, spuneați mai devreme că sunteți în continuare mândru și atașat de școala de medicină pe care ați făcut-o aici, de faptul că părinții dumneavoastră de la Govor au fost medici la rândul lor și cumva v-au transmis așa tradiția asta în sânge. Întrebarea mea, ajungeți în România în această vară? Mi-ar face mare plăcere. Chiar am discutat, nu vreau să ajung în România să stau în carantină. Deci atunci nu este ceea ce eu vreau să fac. Dar dacă se ridică, cum se numește, restricțiile, când se ridică restricțiile, mi-ar face mare plăcere să vin pentru câteva zile. Am prieteni foarte mulți, știți cum e, suntem români. Deci, mă rog, am stat mai mult în America acum decât în România, dar am fost născut acolo, avem familie, prieteni, deci cu cea mai mare plăcere eu revin să vizitez România. Și știu că ați mai operat și în România, nu? Înainte de a începe această nebunie cu pandemia. Da, am operat și în România și, încă o dată, eu am crescut la Govor, am făcut facultate la Craiova, am prieteni foarte mulți la Timișoara, profesorul Marian Gașvar, un chirurg extraordinar. Românii sunt foarte talentați, sunt foarte buni doctori, deci cu timpul, cum se numește, cu mai multe fonduri de la guvern, aparate mai bune, institut chestii robotice, nu cred că o să fie niciun fel de diferență între nivelul american și românesc din punct de vedere al doctorilor. Din păcate sunt multe aparate care încă stau împachetate pe holurile spitalelor din România, dar e o altă discuție și nu despre asta vorbim astăzi. Eu vă mulțumesc tare mult că v-ați făcut timp să intrați alături de noi în direct. Urmează o zi plină pentru dumneavoastră, dar, repet, e abia 9 dimineața, în timp ce la noi cumva se închide ziua. Ce să vă spun, vă așteptăm cu mare drag în platou aici la Un Doctor pentru dumneavoastră dacă ajungeți la București și sper să se întâmple vara asta și să vă bucurați în continuare de toate pasiunile pe care le aveți, începând evident cu medicina pe care o practicați cu atâta drag. Sigur, mulțumesc. Știți cum când eram copil la Govora, ziceau mens sana in corpore sano. Așa mi se pare. Deci încă promovăm ideea. Vă mulțumesc tare mult.